Bun venit pe canalul meu Gătește cu Giulia. Astăzi vom face împreună chifle de casă. Să începem! Pentru această rețetă aveți nevoie de 700 de grame de făină, 10 grame de drojdie, 10 grame de sare, 2 ouă, 50 de grame de unt, semințe de susan, 50 de ml de ulei, 400 de ml de lapte cald și 60 de grame de zahăr. Pentru început am turnat drojdia și zahărul în lapte. Iar acum am luat un bol mai mare în care vom face aluatul și voi începe cu ingredientele lichide. Le bat cu un tel. Adaug și făina. Am luat o paletă cu care voi amesteca ingredientele până voi putea frământa aluatul cu mâna. Am adăugat sarea, eu am folosit de Himalaya. Și amestecăm bine până nu mai vedem făina. Am mai presurat puțină făină, am folosit aproximativ 20 de grame în plus față de cantitatea inițială. Acum adaug untul. Și frământ din nou foarte bine pentru aproximativ 5 minute. Aluatul trebuie să ajungă la textura asta, să fie moale și elastic. Și să nu se mai lipească de mâini. Acum îl voi acoperi cu o folie de plastic pentru a nu se usca deasupra. Și îl las să crească într-un loc cald pentru aproximativ o oră.
Timpul a trecut, aluatul nostru este crescut frumos. Presar puțină făină pe masă și îl scot din bol. Îl mai frământ 1 minut, 2. Acum îl voi secționa în 2 bucăți. Una o dau deoparte. Și încep prin secționarea aluatului pe lungime. O tăietură și pe lat 4 tăieturi. Astfel vom avea 10 chifle dintr-o jumătate de aluat. La fel voi proceda și cu cea de-a doua jumătate. Dacă le doriți chiar perfecte, puteți cântări biluțele. Le-am acoperit cu un prosop și le-am lăsat jumătate de oră, 30 de minute, într-un loc pentru a crește. Acum le voi unge cu un gălbenuș de ou pe care l-am amestecat cu o lingură de lapte. Presar semințele de susan. M-am gândit pe moment să fac și câteva cu mac, așa că voi presura puțin mac. Acum le voi pune la cuptor la 180 de grade pentru 25 de minute. Timpul a trecut și chiflele noastre s-au copt. Arată super delicios. O să rup una să vă arăt cât de pufoase sunt și în interior. Credeți-mă pe cuvânt, sunt cele mai bune chifle de casă pe care le veți mânca vreodată. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să-mi apreciați videoclipul și să vă abonați pe canalul meu. Pe data viitoare!